Începem cu prezentarea de backup a site-ului. Site-ul Smart Rail, platforma de management feroviar, este împărțită în 3 pagini și avem prima pagină care deservește un fel de simulator în stilul aplicației bilete CFR, de unde utilizatorul alege o stație de plecare și o stație unde vrea să ajungă. Pentru test vom selecta o rută mai lungă, să zicem de la Constanța până la Timișoara. Bun, și dăm un search. Așteptăm puțin pentru că în spate, pe lângă căutarea rutelor care ar putea deservi dorințelor utilizatorului, se face și o analiză AI. De aceea durează mai mult să se încarce. Bun. În primul rând, avem cele două rute pe care le putem opta pentru a ajunge din Constanța în Timișoara. Vedem cele două trenuri, IRM1V1 și IRM1V2. Unul plecând de la 6 și ajungând la 18.30, al doilea plecând la 7.30 și ajungând la 17.45. Bun. Și avem în primul rând prima analiză a primului agent AI, care este o analiză destul de concisă, care ne analizează din baza de date întârzierea minimă pe care a raportat-o de-a lungul timpului această rută, cea medie și cea maximă. Și vedem și un tipar. Observăm că întârzierile mai mari apar iarna, din cauza nisurilor abundente, asta însemnând că în înregistrările noastre au apărut anumite calamități de tip ninsoare, iarna, pentru această rută. Analiza pentru cea de-a doua rută disponibilă. Vedem din start că avem o întârziere minimă la fel, medie mult mai mică și maximă semnificativ mai mică, iar aici întârzierile sunt mai frecvente vara. Apoi avem o analiză a celui de-al doilea agent AI, un agent AI care face practic o privire overall asupra celor două rute și asupra calamităților live care se întâmplă. Putem vedea că pentru data la care am simulat noi, fiind vară, am preferat IRE M1V1 pentru că aceasta are întârzieri iarna, iar pentru noi este vară, deși media de întârziere este mai mare. Ne este prezentată și cea de-a doua rută. În schimb, după cum putem vedea, avem o calamitate live de tip temperatură extremă semnalată la drobeta Turnul Severin, care este în parcursul acestei rute, deci ni se spune că avem un risc major de întârzieri totuși. Avem un avertisment de nisoare în București, chiar dacă este pe timp de vară, dar nu este relevant pentru că nu aparține rutei noastre și până la urmă ni se dă o recomandare per total care ar fi varianta mai bună. Trecând în pagina a doua, harta, putem vedea că avem pe harta României marcate cu emoticoane semnificative stațiile pe care le avem în gestiunea noastră. Avem 6 trenuri live, 6 instanțe de trenuri care sunt live în acest moment și care se deplasează. Și după cum puteți vedea, în unele stații, pe lângă emoticonul propriu-zis de stație, există un emoticon de calamitate. De exemplu, dacă dăm un zoom pe gara din Pașcani, vom vedea că există un incident de inundație raportat la ora 22:20. Calamități care, printr-un script care se resetează odată la 60 de secunde, ele se mută dintr-o stație în alta. Avem de asemenea
vizualizarea și mișcarea trenurilor în timp real. De exemplu, acest tren a plecat din Brașov și merge către Sibiu și vedem că se deplasează cu o viteză de 50 de km la oră. Avem și întârzierea live. De menționat că dacă vom găsi un tren care urmează să ajungă într-o stație unde avem o calamitate, să vedem dacă găsim un astfel de tren. Momentan nu, dar putem să mai așteptăm ca să se mai reseteze calamitățile. Vom observa că în momentul în care un tren urmează să ajungă într-o stație cu calamitate, viteza cu care se deplasează trece pe 0, pentru că nu va mai putea ajunge în acea stație și timpul cât stă pe loc se va contoriza la întârziere. Momentan încă nu avem generate calamități pe rutele noastre. Mai așteptăm o resetare. Uitați, de exemplu, acum trenul IRE 1633 urmează să meargă la Ploiești. Și în Ploiești aveam, nu, de fapt, urmează să meargă către Sinaia în momentul acela și aveam o calamitate, dar am ratat-o. Ceea ce să merge către Sinaia, acesta către Sibiu. Dar ideea este că în momentul în care un tren va urma să ajungă într-o stație cu calamitate, după cum spuneam, pe lângă faptul că viteza lui va fi 0, emoticonul de tren, să vedem dacă aici, nu acesta a plecat din Focșani. După cum puteți vedea, de exemplu, pentru trenul acesta, spuneam că el se mișcă. Deci, dacă dăm un zoom, așteptăm puțin, vom vedea că emoticonul de tren își va schimba locația. Dar a apărut între timp o calamitate la Buzău. Da? Deci trenul s-a oprit. Viteza este necunoscută, este pe 0 și se contorizează întârzierea. Vom aștepta puțin să dispară calamitatea din Buzău și vom da un zoom pe tren ca să vedem că el de data aceasta se va mișca odată cu resetarea calamității. Dispărut calamitatea de la Buzău. Haideți să facem un zoom pe tren. Așteptăm puțin. Odată la 10 secunde trebuie să-și modifice poziția. După cum vedeți, s-a mutat cu o viteză proporțională cu viteza raportată. Și în ultimul rând, trecând la a treia pagină, putem alege un tren, oricare de pe traseu, și să vedem compoziția. Vedem că trenul IRE M1V1 are o capacitate de 300 de locuri, are 3 vagoane, 2 de clasa a doua și 1 de clasa 1, cu o locomotivă preferențială. Și, de exemplu, dacă dăm un click pe unul dintre vagoane,
vom vedea că vagonul acesta are 100 de locuri și ca facilități are aer condiționat și biciclete. Acesta are aer condiționat, prize și bar, iar ultimul are doar aer condiționat. Din lista derulantă putem alege oricare dintre trenurile pe care noi le avem în evidență. După cum am spus, fiecare cu o altă locomotivă. Și de asemenea avem implementat un al treilea agent AI, un chatbox care răspunde întrebărilor utilizatorilor strict cu privire la trenuri, componența lor, vagoanele și facilități. De exemplu, dacă întrebăm câte trenuri avem în evidență și câte dintre ele au facilitatea de aer condiționat, vedem că avem în gestiune 9 trenuri, ceea ce este adevărat, și dintre ele 7 au aer condiționat. Și cam acesta este site-ul per total.